Hineni e un termen din ebraică. E un răspuns și înseamnă iată-mă, folosește-mă. Eu nu fac nimic nou, știi? Nu e ca și cum inventez eu ceva. Și n-aș putea să-mi iau credit pentru ceea ce fac acum. E o mimă. E o încercare să văd dacă pot să mă ridic la un standard mai mare care a fost setat înaintea mea. Că de foarte multe ori nu sunt mulțumit și eu o iau de la capăt cu ceea ce fac. Să mă dau eu cu capul singur, să testez, să mă frig, să mă doară, să mă coste. Povestea începe așa. Mi-a plăcut de fată. Și i-am făcut multe promisiuni la fata asta și nu prea m-am ținut de ele. Și timpul a trecut, noi n-am mai avut treabă unul cu altul și am rămas destul de lovit de situații, să zicem așa. Și am vrut să scap de vina aia care o aveam și de tot. Și una dintre singurele promisiuni pe care puteam încă să mi le împlinesc față de ea e că o să-i fac un inel. Am vrut să-i fac ceva, am vrut să mă coste toată chestia aia, știi? Am vrut să fac ceva cât mai bine. Am început să studiez, să aflu cum se fac inele, am apucat de făcut inele. Am ajuns suficient de bun pe domeniu ca să pot să zic că, pot să fac un inel la fata asta și să fiu mândru de el. Ne-am întâlnit odată și ea mi se ducea față în față și am zis da, i-am explicat de ce, eu am fost de acord, l-am făcut, i l-am dat. Hai mării în luminișă, hai mării sus pe deal să-ți arăt heavy metal. Și în momentul în care le-am dat, deci s-a dus ceva de pe spatele meu. Vorbesc serios, deci o povară, un sac cu probleme s-a dus de pe spatele meu. Cred că foarte mare parte dintre noi oamenii ne naștem cu o chestie specială. Cum poți să explici de ce îți place ceva? Poți să explici asta? Că mie îmi place ceea ce fac și oamenii care fac, oamenii din cercul meu, cam majoritatea le place, le iubesc ceea ce fac. Cum poți să explici aia? De multe ori, wow, ce-a ieșit, wow, știi? Și chiar e wow. Și chestia nu pot să o explic. Că cum mai putea tu explica? Nu știu, pe mine nu mă duce capul să explic chestia asta. Că nici eu nu am înțelegere completă asupra ceea ce fac. Deci nu e ca și cum I know what I'm doing. I don't know what I'm doing, man. Eu sunt focusat pe procesul mecanic în sine, neștiind foarte, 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 foarte clar care o să fie rezultatul. De multe ori zic că sunt surprins de ceea ce se întâmplă. Fac inele și până la polish arată groaznic. Groaznic, știi? La mine chestiile sunt foarte matematice, dar nu în sensul ăla de ecuații, ci mecanic. Funcționează lucrurile foarte, foarte mecanic. Nu le văd. Perspectiva mea nu se întâmplă. Dacă mă pui să-mi imaginez inelul ăsta, nu o să pot să mi-l imaginez în cap arătând așa. Ce o să pot să imaginez de ce cuprul ăla acolo, cum s-o suda cuprul ăla, care e procesul de sudare, care e procesul de facere a cuprului. Și nu, poate e tipul meu special de artist chestia asta. Maybe it is.
who the fuck knows? There's something care mă face acolo, e ceva care mă face să, nu știu, să continui. Știi? Și când îi dau polish-ul, that's so nice! Știi? De n-am văzut chestia în capul meu. Și mi-e foarte greu să încadrez ceea ce fac într-un stil și probabil și de asta am atât de multe idei în cap, dar nu le văd. Nu le percep ca și a fi ceva materializabil. În general, inspirația mea o iau din chestii așa super random. Îmi place să merg seara. Merg pe drum și sunt pur și simplu atent la umbre, atent la infrastructura orașului, la cum se îmbină pavajul, cum cade fierul la beton care a rămas acolo, care nu a fost acoperit de pe vremea lui ceașcă. Și din chestiile alea îmi iau inspirația, dar nu pot să zic că văd o chestie și zic, bă, nu, aia vreau să o fac. Merg, adun fragmente care nu le adun conștient. Deci nu pot să zic că sunt acolo. Și în momentul în care mă apuc, fac. Mare parte din munca mea e foarte influențată de modul în care mă simt. N-am cum să explic logic de ce am făcut inelul ăla, știi? Și nici n-am cum să explic sentimental de ce am făcut inelul ăla. Pentru că nu-mi înțelegeam sentimentele. Inelele pe care le-am făcut sunt foarte lovite, foarte măcinate, foarte, cum să zic, chinuite, pentru că așa m-am simțit eu. Într-o anumită măsură, erau singurele chestii în care îmi puteam turna toată furia aia neînțeleasă. Pentru că să lovești cu ciocanul într-un inel ca să dai formă, e furie. Nu loveam țic, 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 deși pare țic, țic, țic. Nu pare țic, țic, țic. A fost furie și a fost ciudă și a fost ură și a fost probabil foarte multe sentimente negative pe care le-am păstrat. Destul de decent. Așa. Probabil a fost și o terapie, toată munca mea. A fost și o terapie. Că acum dacă stau și mă uit înapoi, descărcările pe care le-am avut pe respectivele piese au fost benefice pentru mine. Eu mă simțeam ca pe metalul ăla care a fost luat și a fost împăturit unul peste altul. A fost o chestie frumoasă. A început frumos, da, a fost bătut, a fost împăturit. S-a întors în sine însuși și s-a adunat la un loc. Și fiind la un loc era mult mai rezistentă decât ceva care era întins, știi? Și cred că cu asta m-am luptat eu să-mi accept personalitatea și să îmi aflu identitatea. Toată viața mea e trecută prin prisma asta că sunt bijutier și că lucrez și fac vereghete și fac inele. Știi? Asta e identitatea mea. Și cu cât sap mai adânc, cu atât aveți legături mai adânci între tine, între persoana ta, între zbuciumul tău ca și individ și munca pe care o faci. Toată chinuiala aia care a fost pusă în munca respectivă, acum uitând înapoi, e o mărturie clară că ai trecut pe acolo și că inelele pe care eu le-am făcut o să reziste pe degete la oamenii ăia. O să moară oamenii înainte să moară inelele. Vreau ca inelele pe care eu le fac să fie lăsate moștenire, inclusiv cutia din lemn în care a fost făcută, inclusiv tot. Să rămână o moștenire pentru generațiile care vin și tot zbuciumul ăla meu, peste 50 de ani, peste 100 de ani, o să se adâncească și mai tare. Toate canalele alea, toate o să fie mult mai vizibile. Și o frumusețe asta, e o frumusețe pe care nu pot să o descriu.